himoto paiuhoare, aua era hoara aremeilu tu 800 și esta hoara era vera jenița de la di. Acolo când a curchea 800 pentru 800 jeniți, la di vera jenița era esta paiuhoara o, era aua mai multe case o de clodi noi decât la dreapta, mai multe case și cum ar să vechi, era 600 de case, se cheamă că era toți aici munci plini din esi. Aducea apa de la bușcopul de acolo, iuia hoara Megidea, tora și alanti hori, o ducea apa, tună chiunghi de acolo și vinea o, decât aici să parte. Tot cel bilio care a rămas în Inga, nu mă ți-zec pe curar eu tu restele, la Sarai al Pașelu. Și ești și biserica, avea murile se întoară, se încăzute. Care biserică era asta? Acele cum e istoria li paiuhoare, ti vă zic, dau zboară. Cam mari cenic era o Iancu Țaraoș, era vârtos cenic, și cata cum a rămas de învățăm noi pap stripap, avea dus oile o prin viara Iancu și tundea oile cu picuraria lui, avea mulți picurari și un listiu și zicea seama, schipați-mi că mi-așteară așterea ali, acratul ali, o să mă richef tocatorie și Iancu locățelul băghe. Acolo era lena de oi că picurarie tundea oile, gaună, bască de oi și o mâna și topi. Și l-o învilir acolo, venere stratioce, uștaței, cum îi cheamă, așterea ali Turchiei, de să văzut un om listiu oții, o nu văzut mai aici, de să era să ruzit Iancu cu picuraria lui. Fuzi, după mulți ani, Ali Pașealu, Sfeța Ali Pașea, ce știi mene, ne? Ana lovui mari redactari, a chemea Iancu și zicea Iancu, ți vrea să-ți fac. A fu, își pe bana. Zicea Iancu să-i dai, ne mers ca să fac mine ce vrea, să-mi țiflichi, să fac ce vrea mine. Și eu dedi și multe oi de lui. Pașealul lui i-a ajutat al Iancu și toxiromerul, că Iancu ne zicea cu toxiromerul tureștilor lor. Luare și acolo multe ariuri de până iarna. Care târcură astumsă, îi dedi multe oi și pașealul al lui, și oile la pașealul era un bărbeț iar mușat, cum avea rămeaie menacliu. Și pașealul îi fețe cu arele de asime, de la disa cheamă că de asime mă de mala, mă. De asime. De asime mă de mala, mă. De asime știu bine, de asime. Și îi fețe, și câte ori s-a adunat doi, era soț, slot de gușă, îi dicea pașealul, ți faci muieră, dar ți fac ficiorie, tu reștile cum îmi duc, toate. Îi dicea bărbețile, ți faci, este mi-a gheri bărbețile. Unoară, o tucoară sfițea un de hectare daveti mare, o, chianti clucări tot natalo, alanț remeai mintuire, slubăghem să acasă cu pașelul, sfițăm gust, și de să mai ești cine te-a spart din Turcia, mă stești Johnny din nu te-a spart cu Turcia, ia-l bărbețile al pașelul, se cheamă că bărbețile era gheci, nu arete, mă să arete nu-ți măga bărbețile. De la dita ce le băgam clope, ce făcea comandou. Iancu Cove avea zeții paradul și acum nu de să raușea n-au, ce-o tira și una muieri în amisa, ți avea lotă inima al Iancu, ți ura rău, și de și așa te vreau, slu te ia bărbețile al pașelul, al turcu. Și așa Iancu l-a intrat tu senzi, omul ăsta se vedea lucruri că lui taghe de aici era prindea lui tăia cu căsutul lui și își lubilea el. Și zicea, Iancu duși-l-o cățea de oi ora oile. Cam așa ți, lui tăia cu căsutul lui, lubilia ei și își lu băgea pe sulă. S-a smea că tu, după un ischenchiro, vine pașealul înapoi, o, că pașealul venea ca te viară, o. Și acolo eu s-adunare, eu este, prinde zeca a soțului meu, ce-o ațel liștirtul vivlionel. Pe limba grecește. Și acolo eu s-a adunat rătura. Toți pașealul meu sus Iancu, zloară de gușă, țifițesc cum fumeia, tureștele, tot ghidalul, și bărbețele în el,
δεν σε μπερμπέτσιλι, μην τη αγκούρα Γιάνκου. Ξέρω εγώ, μπερμπέτσιλι. Μα δεν σε πασιάλο βρε Γιάνκου, σε τσίτζιας μπερμπέτσιλι. Λούμπο και αλούπου, λουλάρε φούρια. Μουρίδια ούμπρε, την ταλάκι, τη φερμάκ. Μπερμπέτσιλι, μπερμπέτσιλι, τσάιλ. Την είχα τώρα, δίνει Γιάνκου τα καλά του ιδιαίτσι. Πασά, μπερμπέτσιλι, νίκελου μακελούπου. Νίκελου φουράρε φούρια, νίκε ψουσί τη αούμπρε τη ταλάκι, νίκε τη φερμάκ. Τα πάει έτσι si πασιάλουτσι. Λοτιγιά η μήνυ της τη ούνα μου γέρι μου σιάτα. Δηλαδή, μπερμπέτσιλι ντούσε για γυναικοφίλημα, για κολοφίλημα, ωραία Γιάνκο δέσει, μπράβο. Λολό την κούσες, μπισάρα ντόγια, si δέσει, είδες μωρέ Γιάνκο δέσει, ότι τη μουγέρι, βατζούς και τη μουγέρι, πώς σ' αρέσει πρώτου σώτς, προσέχει άπιστ, δηλαδή, ουστε φας παμπέσκι πρώτου σώτς, αν τα σέρ μουγέρ ανάμισα. Și așa ți-l apoi a rămas răsoț. Dar apoi omos, care Sfețul Επανάστασea cu Elnighi, su ducea moțaghei, pașelul nihea mu ducea cu dau soi de suret. Unoare nigea cu Grecia, cu Elnighi, su ficea Επανάσταση, unoare nigea cu Turchia. Vrea el să adiratisea Turchia, dar se ficea el sultan. Cu Constantinopoli. Sultan. Unoare nea la Turchia, luare de hăbare și pe tărcură ursi pasarul, cheamă cel, era Maurutul Stratigoanii Turchiei, cada de el, ei vă ducea cam bun. Lui pe tărcu, ți-a păstrat πρώτα λιπασιά, dar apoi să neagă του Πελοπόννησου γιουφέτσερ έλεγε επανάσταση. Și așa Σβέτσι, ντούσει στο κάστρο, λουλοφέ στο κάστρο, πασέλωρα ντούς του νησί Αλένινη, και ακούω του νησί Λουβετιμέλο κουτί πρώτα καράτο ουδέ, και τη γέρε κάπου τσι γιαβατζέσε αλιπασέ, γιαβατζέσε του νέου κοτι, γιαβατζέσε αλλά αλιπασέ, αγιοκουσμέ ότι ο Μεφάκ στην Κωνσταντινούπολη Σουλτάν, γιατί ουσνέκ Σουλτάν, ουσνέτς αλλά ουσνέτς cu Barbaroșa. Ali Pașa, επειδή era rus, deci cunec tinuri Pașa. Ενώ profitul Αγίου Κοσμέ, dicea să chema o tiuneagă cu capul de iad. Și pe trecură capul roșu de la dicăra de iad. Deci, și a fost chiru Ali Pașelu. Muri Ali Pașelu și Sfețe Επανάστασea a Ελλάδη το 1928 Sfețe Ελλάδα δικιώς Αγίου mulți a rămas ro pentru 13 toți a diastime scurmane remeghi aici de o cu remeghi de xiromero cu se 6 hori τώρα ținești bine să-ți dau viviu codigios se 6 hori de remeghi ce zburesc ca noi ariure λοιπόν acolo tu Ελλάδα și munți tu Turchii și mai mulți din ești acolo și se întorc acoți, multe hori de remei ce zburesc dip ca noi. Și paiucoara de stumps da dicu și dio penetrianda chiru, dar apoi fapte migideea de jos, după peripul 30 de ani mai înapoi, sfeți migideea de jos. Ața e istoria li paiucoari de o și a remeilu și al Iancu. Iancu omanclo este culurul, este un loc gârdit, e culurul Iancu ce zicem noi. Culurul mă cothor. No, culori, e un cardo, și muri. Acolo Iancu, că vinea previara, li curma copiii, ca una că picurare, că taco, stoi de ficea și doamna. Acolo se aduna oile, de spuzea, că te xiromerul de jos. Așa ți. Ața e istoria li paiucoari. Este de aici era, o teoa era hore, capătă să la remenje. Nu avea fapte ca și revârtoși, că vinea golă tiviara o. Și toamna fugea. Și cata cu spun lucră, că zeții la Îmbridiu era 600 de case, mai era 600 de case, era multă duneau și cheamă cu săra tu multe locuri, că remeie, multe ori tureștile, copiii erau tu mulți departe, remeile fitea fumeile aproape toți. Și se cheamă ca o de fricură, săra multe case de remei, toți se iai. Uzea că niga unore. Tu 800, tu unei 800 astumsena era paiucoara, de la din nou bană multă, vere, ei țani, poate și mai puțini. Manindi? Maninte nu era, nu avem gheițe să era maninte, paiucoara era tu ania la lipașe. Tu ania la lipașe, per muria lipașealul, dar apoi chiru,
o icoană că era soțul Iancu cu, acel ce era omul cel mare, ce era Iancu, o icoană că chiuroli pe jelu, ala epidis feții crat digios, Elana, și era riura lor, vreo sta co, lor șalti htimati, mai ce ruga, că avea cu htimati. Și chiundurire Nori iahă grau acolo. Era riuri, era tijară, come ce murie, come digios, era loc căldure acolo. Și ața e apaiuhor, era multe duneau zec, de multe soi de zboare. Și vrea zec, ninga una gheiti, noi remenje, him. Aici